Bună, sunt eu, vecina ta. Și astăzi, când postez acest videoclip, este Paștele. Nu am o rețetă tradițională pentru Paște, pentru că postez în ziua de Paște. Cine se mai apucă de gătit fix în ziua aia, nu? Așa că o să fac ceva drăguț. Nu știu dacă v-am spus, dar eu am fost întotdeauna în căutarea rețetei de brioșe. Rețetei perfecte de brioșe. Și pot spune că am găsit-o. Mie îmi place foarte mult combinația de mentă cu ciocolată. Mi se pare extraordinară când vine vorba de deserturi. Unora nu le place. De exemplu, M&M's cu mentă, cele mai bune bombonele din lume, dar asta ține de gusturile fiecăruia. Probabil sunt unii care urăsc acest gust sau li se pare că e un gust de pasă de dinți cu ciocolată. În fine, nu vreau să detaliez, nu vreau să judec pe nimeni. Așa că astăzi o să fac niște brioșe cu ciocolată și ar fi fost cu aromă de mentă dacă mai aveam esență de mentă, dar nu mai am, așa că o să pun esență de portocală. Nu mai am nici măcar de rom. Merge și așa. Dar, din nou, combinația de mentă cu ciocolată, ciocolata măruie în special, ar trebui să-mi iasă 12 bucăți și probabil vreo 8 o să le mănânc doar eu. O să încep cu începutul și o să pun la topit unt, cacao și ciocolata măruie pe baie de aburi, bineînțeles. Până se topesc toate acestea, am aici și restul de ingrediente uscate. Mă rog, restul. Am aici făină, praf de copt și bicarbonat de sodiu. Le amestec așa puțin. Și hai să preîncălzesc și cuptorul. 180 de grade. Temperatura asta e o temperatură universal valabilă. Cam peste tot la prăjituri se folosește, mai ales la prăjiturile cu blat. 180 de grade, 170 pe acolo. Ideea este că al meu cuptor face figuri și mă enervează câteodată, pentru că tocmai la temperatura asta nu vrea să ajungă nici râtul capului, oricum l-aș seta. Mai încerc și de data aceasta. Am pregătit și formele pentru brioșe. Am aceste hârtiuțe tare drăguțe cu floricele primăvăratice așa. Și aici aveam la congelator niște cremă de unt de la un tort pe care l-am făcut eu de Crăciun, ceva de genul. Și am scos-o să se dezghețe și o să încerc să ornez brioșele cu ea. Și am aici aici. O formă foarte interesantă, ar trebui să-mi iasă ca o floare, ca un trandafiraș. O să văd, e prima dată când folosesc aceste duiuri și sper să fie ce trebuie. Bun, mai folosesc ceva așa atipic, să zic, smântână acră, perfectă. Ok, mai am aici sare, ouă, zahăr, nimic special. Trebuia să pun mai devreme chestiile acelea la topit, pentru că trebuie să aștept să se și răcească puțin, pentru că folosim ouă și dacă pun ceva foarte fierbinte peste ouă, o să se facă omletă, ca întotdeauna. Bineînțeles că este o rețetă care folosește măsurătorile clasice, americane. O am chiar de la un patiser care are origini în Portugalia, dar trăiește în America. S-a adaptat și el. Am aici rețeta. Este o rețetă secretă, aș putea spune. E destul de simplu să faci brioșe. Dar dacă vrei să faci brioșe de calitate, trebuie să murdărești multe castroane. Asta e clar. Ai de spălat vase. Acum avem zahărul și ouăle pe care trebuie să le mixez. Am puțin zahăr pentru o rețetă americanească, să-i spun așa. La tortulețul acela festiv pe care l-am făcut anul trecut. Doamne, cât zahăr și unt am pus în el. Nu comentez. Ok. Zice 2 ouă. Țină sare. Sarea în bucate. Nu se poate fără ea. Bun. Am bătut ouăle cu zahărul și esențele și acum
o să adăugăm amestecul de cacao. Doamne, așa bine miroase. Mi-am amintit de glazura pe care o folosește mama mea la o rețetă. O rețetă de tort de ciocolată, tort clasic. Foarte bun. Doamne, ce bine miroase! Dacă aveam și mentă, esența de mentă mirosea demențial. Acum îmi spune să adaug jumătate din cantitatea de făină. Superb! Și apoi să adaug smântâna. Să știți că nu spune smântână pentru frișcă, spune sour cream, adică smântână acră, ca să nu existe discuții. Și esența. Ce bine arată! Și ăsta este aluatul. Acum îl împart în formele pentru brioșe la cuptor 180 de grade, 18-20 de minute. Gata, apoi le urnăm și sunt gata. Nu e mare lucru. O să încerc să le împart să fie cât de cât egale. Eu la brioșe știu că nu trebuie umplută ochi forma, pentru că oricum brioșele se umflă, mai ales acestea care au și praf de copt. O să se umfle, o să fie ca lumea. Cred că sunt mai degrabă muffins, nu cupcakes. Cupcakes. Deci există cupcakes care sunt cât o ceșcuță și există muffins, care sunt acelea umflate mari pe care le cumpărăm de la patiserie sau de la cafenea mai nou. Dar cred că traducerea e brioșe pentru ambele, doar că unele sunt mai mari, altele sunt mai mici. O să le mai aranjez eu puțin așa, o să le mai aplatizez și apoi în cuptor cu ele. Superb! Foarte frumos arată. Hop. Miros demențial. Mamă, și dacă aveam esență de mentă, explozie de arome. Și dacă tot am cuptorul preîncălzit, am zis să-mi pregătesc și cina. Am aici niște ciocanele de pui și niște morcovi. Da, fără cartofi astăzi. Mai colorat așa. Am revenit și cu produsul final. Am renunțat la acel dui pentru că această cremă nu are consistența potrivită. Trebuie o cremă mult mai catifelată, mult mai aerată, așa ca un mus, ca să pot să folosesc acele duiuri. Crema asta este prea consistentă. Așa că am schimbat duiul și cred că aceasta e cea mai aspectuoasă dintre ele. Restul le-am ornat cum am putut cu ciocolată. Acestea sunt brioșele de cupcakes. Asta este mai tristă, dar e delicioasă, bineînțeles. Mai tristă pentru că are puțină cremă. Cam așa arată. 12 bucățele. Astea sunt cupcakes. Muffins cred că ar fi de vreo 2 ori mai mari. Recomand să faceți brioșe, orice fel de brioșe. Toate sunt foarte bune și sunt un desert rapid, să recunoaștem. În același timp pot să fie și brioșe sărate. Nu trebuie neapărat să fie dulci. Nu vă recomand nicio carte astăzi, pentru că e zi de sărbătoare, ne relaxăm, nu? Paște fericit! Vă las cu vecinele! Vecinele!